Bun găsit, dragi prieteni, la lecția de tarot dedicată arcanei majore Soarele din tarotul de Marsilia, arcana numărul 19. Vă reamintesc că prin regula picturală a arcanelor, ceea ce este în stânga unei cărți reprezintă trecutul, introvertirea și pasivitatea, ceea ce apare la dreapta unei cărți reprezintă viitorul, extrovertirea și acțiunea. Ceea ce apare în partea de sus a cărții reprezintă spiritualul și divinul. Ceea ce apare în partea de jos a cărții reprezintă concretul, viața materială. Putem spune în general, ceea ce se întâmplă în iconografia arcanei sau elementele din arcană pot fi analizate la un nivel simbolic. Atunci când privim arcana Soarele, putem spune multe lucruri. Primul lucru, poate cel mai interesant, este că Soarele privește drept înainte. În arcana Luna am văzut că astrul privește spre stânga. Luna privește spre trecut, spre introvertire și pasiv, ceea ce lasă de înțeles că arcana Luna simbolizează memoria, amintirile, trecutul, gestația. Dar Soarele ne privește direct în față, deci el privește prezentul. Soarele simbolizează noțiunea de a ieși din trecut, de a nu pune un picior imediat în viitor, dar de a vrea să lumineze momentul prezent, de a vrea să lumineze imediat situația actuală. Dacă Luna reprezintă noaptea și întunericul, Soarele reprezintă ziua, iar sub un plan metaforic și simbolic, Soarele reprezintă faptul că lucrurile sunt cunoscute, că situația devine clară, că toată lumina cade asupra realității care ne înconjoară în prezent. Observăm pe arcana Soarele că astrul împrăștie picături la stânga și la dreapta, ca și cum ne-ar spune că aici trecutul și introvertirea s-au terminat. Nu mai exist nici în trecut, nici în viitor. Exist doar în momentul prezent. Un alt element interesant în arcana 19 sunt cele două personaje. Vedem un personaj la stânga arcanei, care poate reprezenta latura pasivă și introvertită, și un personaj la dreapta, care poate reprezenta latura activă și extrovertită. Remarcăm că cele două personaje se ating în dreptul inimii și pe umăr sau la nivelul capului. Apare astfel simbolul inimii și al intelectului. Cele două personaje par a fi într-o simbioză, par să-și împărtășească iubirea și cunoașterea, să împărtășească toate calitățile laturei introvertite în egală măsură cu calitățile laturei extrovertite. Astfel, arcana Soarele reprezintă dragostea, împărțirea, generozitatea. Arcana 19 reprezintă faptul de a reuși să îmbini inima și emoțiile cu posibilitatea de a le exprima rațional, fără a fi condus de vârful nasului de către emoții. În stadiul precedent, Luna, eram orbiți de emoțiile noastre pentru că eram întorși complet spre introvertire. În stadiul Soarele, nu vrem să scăpăm de emoții, dar nici nu vrem să rămânem orbiți de acestea. De aceea, utilizăm latura intelectuală, o latură activă, capabilă să se întoarcă către latura exterioară. Cu arcana 19 Soarele apare noțiunea de copii, care sunt desenați pe card, care poate fi explicată prin faptul că în arcana Luna exista o latură pasivă de gestație, reprezentată aici de personajul din stânga, care merge pe apă. Dar odată ce femeia a trecut prin procesul de maternitate și a născut, putem vedea materializarea gestației prin copilul din dreapta, care stă pe un teren solid. În timp ce Luna reprezintă maternitatea, Soarele reprezintă copilul. Un alt detaliu grafic este zidul care protejează copiii. Zidul permite copiilor să se joace la exterior, fără a se îngrijora, pentru că sunt la interiorul zidurilor orașului. Este un element vizual simbolic, foarte interesant, pentru că Soarele reprezintă protecția, reprezintă faptul de a fi în securitate, de a se simți calm și confortabil în raport cu persoanele și cu situațiile care ne înconjoară. Soarele se află sus pe cer, ceea ce indică momentul de miază zi, iar razele sale ating cadranul arcanei în planul spiritual și divin. Arcana ne indică o referință astrologică și alchimică veche de când lumea, în care un personaj
spiritual și divin, vine să încălzească oamenii aflați pe sol în viața materială și concretă. Putem vedea razele soarelui, dar și picăturile care pot simboliza darurile divinului care vin spre planul divin. Există în această arcană două concepte ale soarelui. Primul, iubirea și protecția, în sensul în care soarele joacă rolul tatălui cosmic. Al doilea concept este generozitatea, în sensul în care soarele dă ceva spiritual și divin care devine material și concret. Soarele poate simboliza cadourile, banii, o anumită formă de lux, ceva ce dăm sau primim pentru a ne permite o formă de securitate, de confort sau de plăcere. Cele 5 arhetipuri ale arcanei soarele sunt emoție, copii, generozitate, tată, iluminare. Dar să le înțelegem pe rând. Când soarele apare într-un tiraj sau când medităm cu arcana soarele, apare imediat ideea de emoție. Adesea consultantul este îndrăgostit, dă sau primește iubire, împărtășește iubirea cu altcineva, își comunică emoțiile cu ușurință. Cu mâna pe inimă, în grafica arcanei, nu veți fi surprinși de cuvântul cheie generozitate. Arcana soarele poate simboliza pe cineva care este generos, care atrage, care protejează, pe cineva care dă cadouri sau care sponsorizează. Grafica arcanei, cu mâna pe inimă, face trimitere la expresii verbale precum cu mâna pe inimă, mulțumesc din inimă, i s-a oprit inima în loc, a avea ceva pe inimă, etc. Pe de altă parte, arcana soarele reprezintă uneori organul fizic inima, sănătatea sa și funcționarea sa. Arcana 19 este singura carte în care apar desenați copii. Dacă vorbim de conceptul de iubire, adesea apare dorința de a fonda o familie și de a avea un copil. Dacă începi să-ți creezi o familie, începi să protejezi ceea ce iubești, începi să oferi, să fii generos. Atunci, simbolistica arcanei face trimitere la materializare și la latura financiară. În tradiția alchimică, soarele reprezintă aurul, dar în zilele noastre monedele nu mai sunt din aur. De aceea, arcana soarele reprezintă banii la modul general. Pentru că tarotul este un sistem cu simboluri foarte vechi, ideea sponsorului a fost asociată direct cu tatăl. De aceea, în sistemul astrologic și alchimic, soarele reprezintă tatăl cosmic. Când arcana soarele apare într-un tiraj sau când medităm cu această arcană, este ca și cum lumina ar cădea direct asupra evenimentelor. Soarele va aduce un proces de clarificare. Dintr-o dată vedem totul clar, vedem situația în întregime, pentru că soarele va aduce o iluminare, permițându-ne să vedem cele mai mici detalii. Ce se întâmplă dacă arcana apare inversată într-un tiraj sau este văzută într-o energie negativă? Iluminarea este înșelătoare, clarificarea este proastă. Este ca și cum ridicăm un voal, dar nu complet. Voalul continuă să ascundă anumite lucruri. Este ca atunci când scot în evidență, pun în lumină aturile unei situații, fără a ilumina, fără a puncta și laturile mai puțin favorabile ale acelei situații. Sau este ca atunci când avem o lanternă în ochi și nu mai putem vedea în obscuritate. Iluminarea înșelătoare este o metaforă, dar trebuie dată consultantului pentru ca el să găsească în ce domeniu din viața sa iluminarea este înșelătoare, pentru a reuși să schimbe energia acelei situații și să o clarifice. Evident, dacă arcana soarele reprezintă emoțiile, atunci când este inversată, emoțiile sunt dificile, vorbim atunci de tristețe, vorbim de inimă frântă sau chiar de ură. Generozitatea devine dificilă sau rău intenționată, poate că dragostea ne este cumpărată sau noi încercăm să cumpărăm dragostea cuiva. Putem vorbi de probleme emoționale în raport cu copiii sau în raport cu copilul interior. Dacă asociem arcana soarele cu partea financiară, în sensul negativ al arcanei, ne indică faptul că consultantul
are probleme financiare sau că susținerea financiară a copiilor este o dificultate pentru consultant. Soarele se uită direct în ochii noștri, precum personajul din arcana Justiția și îngerul din arcana Judecata. Are multe în comun cu diavolul din arcana 15, începând cu faptul că astrul mijește ochii. Este rezonabil să presupunem că diavolul a aprins torța sa cu un foc de la soare, căldura și lumina primordială a divinității. Adevărul este că aceasta este prima interpretare a arcanei soarele, simbolul vieții și al iubirii, arhetipul tatălui cosmic. El este stăpânul raiului, sursa de căldură și lumină, el aduce viață tuturor ființelor. Aici, acest corp ceresc strălucitor la amiază îndepărtează toate umbrele din poziția sa în mijlocul cerului. Aliura portocalie strălucitoare a intuiției lunii deschide calea pentru modelul de bază pe care îl reflectă lumina galbenă a soarelui. Sub căldura Tatălui Ceresc, cele două personaje trec împreună râul, albastru. Două detalii importante îi fac pe aceștia doi să semene cu personajele din arcana 15 diavolul. Personajul din stânga are o coadă asemănătoare servitorului masculin din diavolul, iar personajul din dreapta are 3 puncte pe lateral, ca și servitorul feminin din arcana 15. Putem spune că energia din umbră a arcanei 15 a apărut acum în lumina strălucitoare a zilei și că legătura pasiunii inconștiente, fuzionată în cele două personaje, a fost schimbată prin relația de sprijin, iubirea umană în starea pură. Aceasta este o prietenie profundă și o libertate sub binecuvântarea soarelui. Observăm că personajul din partea dreaptă, cea activă, este cel care poartă simbolul conștiinței active. Vezi capul țuguiat, în timp ce personajul din partea stângă vine ca un orb, lăsându-se condus. Legăturile celor doi slujitori din arcana 15 sunt acum doar în semnul inelelor de culoare roșu activ de pe gâtul celor două personaje, precum și linia de pe pieptul lor care demarchează granița dintre limite și unitatea dintre stânga și dreapta, activ versus receptiv. Cei doi copii din arcana soarele sunt cei doi drăgușori eliberați din arcana 15 diavolul. Personajul din dreapta stă pe un pământ alb, pare să fi fost spălat, purificat. Între picioarele lui spațiul este de un albastru pur. Pare că a trecut și a atins un nivel spiritual mai înalt, de cealaltă parte a râului, sau că a trecut într-o altă dimensiune. Iar pe partea stângă, celălalt personaj merge pe apă pentru a-l întâlni, ghidat de mâna de ajutor a celuilalt. Putem vedea în această imagine a gemenilor o metaforă a lucrului interior, partea conștientă a ființei care ajută partea originală, animalică, primitivă din fiecare persoană să găsească calea către o altă realitate. Putem vedea adultul care conduce copilul interior spre bucurie. În arcana soarele, 3 culori se repetă pe cer, pe pământ și în figura celor două personaje. Galbenul central al soarelui și din razele sale intense se reflectă pe cărămizile zidului și pe părul celor două personaje principale, ca și cum ar indica legătura dintre înțelepciune și lumină. Lumina roșie a razelor face ecou la rândul de cărămizi superior și cel inferior al zidului și la colierele celor două personaje. Ochii acestui corp ceresc sunt albi cu pupile negre, ca ochii celor două personaje pe care le luminează și ca pământul care a fost purificat pe partea dreaptă a cărții. Această perspectivă grafică face ca dualitatea alb-negru, activitatea vitală, roșu, și inteligența, galbenul, să devină o unitate divină. În cele din urmă, albastru râului curgător este ca și cum s-ar rostogoli în jurul taliei celor două personaje în pânza care le acoperă sexualitatea.
Aceasta înseamnă, probabil, că și-au acceptat corpurile în această lume, în perpetuă schimbare, ca o formă efemeră. În continuare, albastrul brâurilor se ridică spre soare în 5 picături albastre, simbolizând conștiința eternă care există în fiecare dintre noi. Unitatea dintre cer, pământ și oameni este completă. O singură panglică verde, dovada unei legături fertile între căldura soarelui și activitatea râului, evocă creșterea plantelor. Putem citi numărul de linii drepte din panglica verde conform numerologiei tarotului, ca atunci când citim o serie de numere ale arcanelor majore. Vedem numărul 14 din partea stângă a personajului din stânga, ca și cum ar anunța procesul de vindecare în care este implicat. Apoi, numărul 2 între picioarele sale, gestația lumii viitoare, urmat de numărul 7 dintre cele două personaje, care este acțiunea unui personaj față de celălalt. Și în final, 9 linii din partea dreaptă a cardului, sugerând valoarea numerică a numărului 9, criza de la sfârșitul ciclului de detașare. Dar aici este vorba despre o traversare inițiatică. Zidul roșu și galben din planul din spate indică faptul că în plină criză se ridică deja o clădire nouă. Aceste două personaje s-au rupt de trecut, întâmpinând o nouă viață. Stadiul 9 în tarot este un moment de depășire a perfecțiunii, care presupune intrarea în criză pentru construirea unei noi lumi. Ermitul cu lampa sa poartă o lumină, o înțelepciune, o experiență. El a decis să se depărteze de lume și să-și transmită comoara unora aleși care vin să-l caute în solitudinea sa. El realizează înțelepciunea individuală. Soarele, din contră, lucrează cu risipă, oferă tuturor lumina sa și cunoașterea sa. Soarele acceptă absolut toate ființele și depășește individualitatea, creând colectivitatea. Fără soare, ermitul cade în profunzimile solitudinii și în avariția spirituală. El nu transmite învățătura sa nimănui. Lampa sa rămâne ascunsă în pliurile egoului, o ridică doar pentru a fi văzut de o entitate superioară. Fără ermit, soarele se extinde fără discernământ și pierde capacitatea direcției care aduce individualitatea. Soarele nu poate să producă decât o masă amorfă, pe un principiu nebulos. În ermit, totul este experiență. În soare, totul este renovare. Fiecare are nevoie de celălalt. Ermitul privește către stânga arcanei, trecutul, evocând aprofundarea experiențelor trăite. Soarele, la amează, ne privește în față, evocând experiența momentului prezent. Arcana Soarele păstrează aceeași formă atipică de numerotare în cifre romane, precum Arcana 9, Ermitul, indicând direcția de urmat, către dreapta, viitorul, sens indicat de mâna personajului din dreapta. Anagrama din titlul arcanei în limba franceză, Le Soleil, poate fi înțeleasă prin cuvintele Le Sol și Œil, ceea ce se traduce prin ochiul de pământ. Astfel, anagrama titlului face trimitere la ieșirea din apele subconștientului și găsirea unui nou pământ purificat. În stadiul 5, Papa, comunicarea este pe verticală, dificilă, de la adult la copil, de la profesor la discipol. În stadiul 19, Soarele, comunicarea este pe orizontală, liberă, de la egal la egal, fără dogmă și ierarhie. În Arcana 19, cei doi copii simbolizează că ne întâlnim cu partea cealaltă din noi, încă animalică. Va trebui să ne recunoaștem încă instinctul animalic și să-l aducem în lumină. Zidul, care nu este foarte înalt, arată capacitatea de a sări gardul pentru a ne întoarce la copilul interior, să luăm de mână
sau de umăr pentru a-i da iubirea noastră, simbolizată prin mâna întinsă către inimă, și a-i da umărul nostru ca sprijin, simbolizat prin mâna întinsă către umăr. Numărul 13 a picăturilor ce urcă sau coboară din soare, a binecuvântărilor, și numărul 16 a razelor de soare arată recompensele pe care le primim în aceste stadii pentru lecțiile învățate în stadiile 13 și 16, arcana fără nume și arcana Casa Domnului. Dacă în stadiul 16 avem simbolul deschiderii mentalului care lasă să intre lumina venită din planul spiritual, în stadiul 17, steaua, începem să observăm semnele și mesajele cerului, ne activăm intuiția. În stadiul 18, luna, avem posibilitatea să descifrăm aceste mesaje, să transmitem mesajele sau să vedem ce ne așteaptă. Iar în stadiul 19, soarele, spiritul acționează, se lansează către ceea ce îl animă. Soarele este un semn bun pentru toate construcțiile noi. Implică o dragoste necondiționată pentru locul de muncă și anunță succesul bazat pe o abordare intensă și luminată. Acest stadiu este cristalizarea unui cuplu pasional, rezultatul succesului, al unei conștientizări în orice domeniu al vieții umane, în aspectele emoționale, intelectuale, creative și materiale. Este și începutul unei noi vieți în care greutățile trecute sunt lăsate în urmă. Este întâlnirea unui suflet armonios, semnarea unui contract benefic. Arhetipul arcanei soarele reprezintă și valorile ideale ale modelului tatălui, inclusiv percepția intelectului și spiritului masculin în interiorul feminității. Se poate referi și la dominația imaginii tatălui și la prezența sau absența tatălui imprimată în mintea consultantului. Acest lucru poate conduce pe consultant să-și imagineze imaginea ideală a unui tată care poate diferi foarte mult de realitate. Energia soarelui strălucește întotdeauna pentru toată lumea în orice moment. Totuși, nu trebuie să uităm că soarele arzător poate duce la moarte și ariditate, care pot transforma pământul în deșert. Lumina soarelui se poate dovedi încălzitoare și liniștitoare, dar uneori arzătoare și orbitoare. Arcana Soarele este de obicei o carte a bucuriei, a strălucirii și a fericirii, dar dacă într-un tiraj apare inversată sau consultantul simte o energie negativă în timp ce meditează cu această arcană, aceasta evocă o problemă cu noțiunea de copil sau copilărie. Așadar, arcana face trimitere la psihologia și psihanaliza istoriei copilăriei consultantului, la o copilărie în suferință, în izolare, în abuz fizic și emoțional, poate chiar la viol și incest. Arcana 19 pune problema gemelară, problema gemenilor, problema frăției. Toate amintirile pe care le aveți în legătură cu un geamăn sau un frate. Psihogenealogia tarotului vorbește despre un fetus mai mult sau mai puțin conștient, pierdut sau avortat. Dacă energetic sunteți în legătură cu un frate sau o soră care nu este în planul terestru, arcana 19 soarele vă indică aceasta într-o analiză de dezvoltare personală pentru a evoca faptul că este bine să faceți o lucrare în raport cu această problematică. O altă tematică cu soarele care strălucește puternic într-o analiză de dezvoltare personală, vă invit să vă puneți întrebarea: eu însămi accept să strălucesc? Eu accept să fiu fericit? Eu accept să reușesc? Arcana 19 vine cronologic după arcana 18, luna. Cele două arcane sunt cele două arhetipuri, feminin și masculin, mama cosmică și tatăl cosmic. Arcana luna ascunde cele mai multe simboluri, cantitativ, grafic desenate, în timp ce în arcana soarele sunt cele mai puține simboluri grafice desenate. Probabil că grafica tarotului, încă din antichitate, ne lasă de înțeles că femeile sunt mai complicate decât bărbații.
Trecerea de la lună la soare se face ciclic, repetitiv. Așa cum nu există zi fără noapte și nu există noapte fără zi, nu există bucurie fără tristețe, nu există fericire fără nenorocire. În stadiul 19, soarele, vedem în sfârșit rătăcirile noastre ajungând la un final. Am săpat, am curățat, ne-am integrat, am acceptat dezbrăcarea și sfârșitul dictaturii egoului. Energia circulă din nou, conștiința se dezvoltă și ne permite să ne trăim valorile. Unirea energiei creatoare soarele și a lunii neocultate ne învață înțelepciunea. Suntem fii ai cerului, protejați de îngerul cumpătării și călăuziți de stea. Arcana 19, soarele, este asociată literei S din alfabet. Grafica literei S face legătura între planul material și cel emoțional, între planul fizic și cel spiritual, într-o manieră sinusoidă. Litera S evocă sensibilitatea, strălucirea, succesul, dar și secretele inimii și minții. Cartea de tarot Soarele exprimă o mare bucurie de viață, căldură și încredere. Soarele reprezintă forțele luminoase ale conștiinței, cu ajutorul cărora ajungem la limpezime, reușim să ne înfrângem îngrijorarea, iritarea și temerile din stadiul precedent, luna. Cartea este simbolul prospețimii tinerești și al senzației de a fi ca nou. Soarele ne cere să învingem întunecimile din noi, să ne desfătăm latura însorită, să mântuim pe fratele nostru întunecat sau pe sora noastră înnegurată și să o aducem la lumină. În tarotul de Marsilia, în arcană, sunt reprezentați doi copii goi identici, ceea ce evocă o comunitate spirituală. Ei au depășit diferențele dintre ei și valorizează numai ceea ce au în comun. Comunicarea lor este afectivă, împărtășesc o dragoste pură, frățească. Simbolul copiilor trimite cu gândul la puritate și inocență. Sensul general al cărții este dragostea, prietenia, lipsa de egoism, înțelegerea, bucuria de a fi, încredere, pace, comunicare, contacte, căldură, dragoste, viață nouă, succes, evoluție, construcție, trecere, conștientizare, tată cosmic, împerechiere, iluminare, încrucișare, copilărie, joacă, plajă, vacanță, fericire, împlinire, bogăție, bucurie, călătorie, împlinirea dorințelor materiale, căsătorie împlinită, liniște sufletească, acceptare, lipsa ambiției, indolență. După toate cele prezentate, putem asimila Arcana 19 cu zodia Gemenilor, marcată prin cele mai lungi și însorite zile ale anului. Prezența Gemenilor se regăsește în toate miturile creației, unde ei joacă roluri antagonice, dar absolut complementare. Castor și Pollux, Romulus și Remus, etc. Dualitatea, cifrele pare, reprezintă viața manifestată. Orice lucru sub soare este dublu în expresia lui și unul prin esență, spune tradiția. Zodia Gemenilor ne-a deschis porțile comunicării cu ceilalți, ne-a ajutat să ne ocupăm de educație, de studiu, de tot ce implică raționalul și intelectul. Astfel, am reușit să dezvoltăm relațiile umane prin intermediul schimburilor de idei și materiale, punând bazele comerțului. Dar mai ales ne-a oferit marea lecție a dualismului, pentru că omul, renunțând la comunicarea telepatică, a obținut posibilitatea de a exprima prin vorbire altceva decât ceea ce gândea. Și așa a apărut minciuna. Persoanele care au 19 în data nașterii sunt persoane foarte emotive, sunt persoane care caută pacea, armonia și buna înțelegere, sunt persoane generoase și sentimentale, sincere, cu mâna pe inimă, sunt transparente în exprimarea emoțiilor. 19 în data nașterii indică persoane care iubesc cadourile, iubesc să fie în centrul atenției, iubesc luxul și abundența. În latura negativă, persoanele cu 19 în data nașterii sunt hiperemotive,
prea multe emoții, prea multe sentimente, prea multe lacrimi, tristețe, pe care le resimte sufocante, arzătoare. Un 19 în data nașterii predispune de asemenea către latura impresionabilă și către susceptibilitate. Vrea să fie iubit de toată lumea și suferă când o singură persoană nu-l iubește. Emoțiile sale sunt ușor influențabile de aur, bani și bogăție. Eu sunt Valentina. Dacă v-a plăcut această lecție de tarot online, urmăriți și celelalte lecții despre arcanele tarotului de pe canalul meu de YouTube pentru a afla legătura dintre tarot, numerologie, astrologie și alfabet. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, dați un share, abonați-vă sau lăsați un comentariu.